joc și am revenit cu un episod nou din Survival Sky Island. Tu unde te duci? Eu plec. Tu vezi că n-ai nimic în spate, nu? Știu. Bă, dă-te de aici, că nu mai eu Din cauza că mă ți-au omorât de 50 de ori, trebuie să-mi scot bateria. Uite, eu mă duc și te omor. Împodobește-mă, mă, e iteme gratis! Pune-mi chest! Iteme gratis! Bă, eu nu mai intru pe mapa ta niciodată. Nu mai fac și tu cu tine niciodată. Bă, pot să stau pe el! A, ba nu. Bă, ți-a părut trebuie să hrănești doar. Împodobește-mă, mă, Bă, nu mai țipați ca disperați! Bă, dispărut tătul! Serios? Nu. Serios? Nu. O, băie, disperatule! Am 12 redstone. Cine mare bană fam. Eu. Joker. Eu sunt. Atunci am făcut iron de jos. Bă, ești prost! Hai, ne-ai făcut târnăcoapă, că ți-am dat iron țiv. Fă! L-am scăpat jos când Flash m-a omorât. Serios? Serios? Ba nu, ia dă. Lasă-mă, bă! Bă, tu ai târnăcoapă, Acum! Băi! Bă, prost, vă dau la fiecare că am făcut câte 3. Mi-a aruncat itemele. Ce? Poate, ia. Cu O luat și mine. Inventory. Ce? Command keep inventory. Nu merge. Nu mai merge de acum. Nu știu că toate itemele. Păi după ce te omori de... Mie asta, după ce ai omorit o grămadă de ori. Eu mă duc spre celălalt însă. Ia, Wait, fă-mi odată târnăcoap, că nu știu ce fac. Bine, prostule, și ți-l dau. ți-a zis prost. Păi dacă mă enervează, uite-l. Uite, târnă, șchiop și o sabie ai tu. Șchiop. Bă, astăzi, a venit ăsta, Ștefanel. Și-mi pasă mie. Jucăm cu el? Stai că trebuie să fac un chest aici. Stai la 2 secunde. Să fără mai aici. Nu fac cu el! Bine. Fac eu. Ce cu tine? Tu nici măcar n-ai canal. Și nu, și oricum nu. Degeaba așa mai Și creat. în plus nu te place. În plus, degeaba așa mai creat. Ce? El? Ștefanel. Și în plus nu-l place pe Darius. Și în plus, degeaba așa a făcut dacă n-are cu Cine nimeni. îl place pe Darius? Nu, ăla mic. Ăla mic nu. Încerc să... Dudum! Nu, nu am. Ține, bă. Uite un gaz! Uai, țiganule! Unde? Eu sunt foarte mulțumit că acum a apărut creeper albastru. Din ăla, electronic, Ai pus în chest? Da, bă. Hai că vin. Și vrei și o găleată? Împodobește-mă! Vin, bă, vin, nu mă ating. Ba te ating dacă mi-e itemele. Bă, cine are un târnăcop? Bă, las... Târnăcop? Nu târnăcop, ce proces. De ăsta, topor. Ca să mergem pe insula de sand. Sper să nu cad, sper să Eu mă nu duc pe insula de sand. Tu faci toate. Pokémon. Bogdan va spune. Ce? Cu Pokémon. Era să mai facă la Pokémon și așa mai departe. Da, și eu sper să vă placă, pentru că am văzut că am câteva vizuri. Ce e Și 2 Pokémon? licuri până am văzut. Ce e, bă, Pokémon? Uite că l-am văzut și poate că te instalăm și Nu-mi Pokémon. place Pokémon. Dacă nu-i pe multiplayer. Fac. Pentru că numai consolele GBA poți să joci multiplayer. Să ne atacăm. Trebuie să facem 3, doar că păcat că n-avem ce bă.
aici? Vrei să mor? Du-te în... Vrei să dau stop cardiac? Bătrân înseamnă peste 60 de ani. Și eu câta, n-am 89. Și de ce ai voce ca copil? Ești copil, Ai zis copil. Ești copil. Ești moșneag. Ce vrei lași? Moșneag. Eu sunt Flaviș și mă dau mare. Nu. Bă, te dai, că știi să bați la tobe. Și dacă mai trântești odată, îmi rămâne inima în loc. Atunci era să mor pe loc acum. Cădeam în stop cardiac, băi, nebunule. Deci, să vă fie învățătură de mine dacă mă omor de mult. Du-te în... Deci, o să ai încă o dată dacă mă atingeți. Dacă cineva mă atinge. Bă, dar știi ce lung îi? O să mai dau o dată. Bă, Sper că prostule, te eu explicează. mergeam pe casa. Yeah. Sent. Tu ai făcut una, acum e rândul Acum și eu meu. vreau, te-ai făcut una. Da, acum... Uite aici, tu o femeie. Și tu fugi. Plouă, dă să rouă. Și mă, că voi pe ouă. Bă, eu stau aici și îl privesc pe... Băi, nați, Eu mă uit la unii cos cu Stai! Ue, prostule! Stai, bă, că-ți apare. L-am văzut, prostule, uite! L-am văzut pe jocul. Dar știam că la toți românii eu din știu. Mai mine în văd! Dacă termin eu aici, că numai eu pot să fac. Uite, lăs tu să-i tot din Mai ce. ai itemele. Auzi, bă, ăla? Nu, ce prost ăsta! Și ce avei? Nu, da. Te lăs să iei tu tot din ce. Bă, mai filmezi? Da. Te lăs să iei tu tot din ce, dar lasă-mi să termin. Stai. Eu vorbesc cu tine, bine mă auzi? Țiganii, mătii. Bă, Bă, Ue! ce prost, Laviu. E... Tu... S-a rămas? pentru că m-ați La mine omorât de cu- o grămadă de ori. Care și tu bat eu, băiete? Prostule, nu să irosim. Băi, prostule! De ce nu e? L-am omorât eu cu sabia de ei. Trage la prost! Scuze! Gata, l-am omorât din 3 sabii. Mai respawnezi? Atunci marci acasă. Bă, nu mai am viață! Băi, dau eu, fugi! Bă, eu plec de aici. Marci de aici! Omar, prost. Are hack! Hacker! E care-i prost. Unde e jocul? Jocul? Uite-te! Vino aici, jocul. Dă drumul la jocul. Dă drumul. Păi na, mă! Dă drumul! Bă, uite-te la mine! Uite-te la mine, jocul. Jocar, uite-te jos! Nu. Bă, dar noi cum o Ai ajuns pe insulă? Nu am ajuns. Trebuie să cobor acum jos. Eu l-am blocat azi aici. Eu trebuie să cobor acum. Aici, nu știu. Bă, putem să facem un generator. Trebuie să sărim. Dar nu este. E pur. Dă-că fac eu săritul, nu te risca tu. Las mă risc. Nu, marș! Iată, Las mă risc. am ajuns. Doar 2 ciuperci. What the fuck? Asta primești. Obsidian trebuia să bagă ăștia. Și noi cum coborâm bă acolo? Să fac o cărare ca să pot urca domnul Joker Extreme. Ai, acum mi-am pierdut toate. Tratu să dai mine. Prostul ăsta de Robert. De ce ai dat? Ba, dacă nu vei compla de... Dă-că să iau eu generatoarele astea roz. Da, bine. Mor. Bă, ce? Așa cum ai făcut și tu. Da, atât a fost cu asta. Nu i-a dispărut! Bravo! Mai am baterie. Ți-a dispărut. Bă, Tu cum ai făcut? Papa.